Și gata, bună ziua și bună ați venit la un nou episod. Alături de Martinul, pe care a făcut filmarea mai repede decât mine. Salut! A făcut filmarea mai repede, da? Și pe ce arena ești? Green? Nu, eu Willow. Yellow? Hai, intră cu mine, hai, dă-mi invitație. What the fuck is this? This shit. Hai, mă, acceptă. Stai pe rog. Stai că nu mai merge asta acolo. Shit. Gata, nu, hai. Hai. Să găsim o arenă. Te-ai băgat? Da, băgat. Asta e. Așa. Știi ce arenă? Ce? Team 7. 5-7? Da, știu, spamezi. Nu spamă. LOL, există un kit care se cheamă Lumberjack. Lumberjack. Eu l-am luat acum și are un topor, lol. Bă, eu am găsit Clash Royale, mulți bani și arena privată. Am toate cărțile legendare. Pe ce? Pe Hack Market? Pe Clash Royale. Dar pe ce? De unde ți-ai luat hack-ul? De la Egg Market. Și eu mi-am luat de acolo. De la AK Market. Dar eu nu am hack acum. Am vrut să-l iau, dar... Na. Eu l-am privat. Toate chestiile alea. Eu sunt arena 11, ți-am zis. Dar și o arena 11. Normală, fără hack sunt arena 11, da, da. A, eu nu sunt arena 11. Eu sunt arena 2. All damn. Lumberjack. LOL, ce? Deci, Lumberjack are așa. Are item, armură, da, bla bla, nu. Nu, da, hai. Amele. Explodează! Băi! Ești prost la cap. Nu sunt prost la cap, am făcut o grămadă de iteme. Da. Explore! Bă. Ce item? Oh, hai că am perle. Explodare! Nu mai exploda. Boom! Ai arc. N-am arc. Hai, vino. Ia, dă să-ți dau perle. Și armură. Ai mâncare. Nu, am lemne. Unde ești, bă? Bă. Bă, dă-te la o parte, dă-te la o parte. Nu mai pune că te scot din conva, vino. Ia, Bă, ok. dă. Bine. Gata. Alea, că cățelul s-a pus fix. Pa! Atunci n-ai poți să spamezi multe chestii. LOL! Am căzut bine. Ești. Vreau să dau cu pe la mijloc. De capul meu prin musafir. Băi! Musafir. Teleportează-te repede, teleportează-te. Am dat în mijloc. Gata. Care? Păi, fugi, mă, fugi! Vine! Gata. Opa! Mai am două inimioare. Acum nicio inimioară. Mâncare! Boa, deci mai avem o inimioară. Hai, team 2, rapid! Team 2, rapid! Omoară! Rapid, team 2! Team 2, team 2, team 2, team 2. Team 2, team 2, team 2, team 2, team 2. Spamezi, team 2, team 2. Bă, nu pot intra. De ce ai ieșit? Alo? Nicu? Ok.
Cred că s-a făcut o mare problemă. Îmi pare rău. Cred că e RIP pentru acum. E RIP, cred că. Este RIP. RIP. RIP Martin Opu. RIP. RIP. Bă, tu auzi să intri pe Team 2? Team 2. N-am Nu. putut. Da, da. Așa, cred că a fost RIP pentru Martin Opu. Lasă-mă, bă, că mai avem 2 animale ce vrei. Gata, uite. Deci încoace. Mai am tot kitul ăla. Mai am... Nu am zis! Stai așa. Eu nu știu că am filmat asta. Lambert, o tai din filmare. Nu știu să tai din filmare. Dă-mi filmarea, să tai eu. Nu pot să dau de filmare. Lasă așa. Știu, dar mi-e prea lene. Deci, pleacă jos, pleacă. Nu mai pune, bă, hai să câștigăm și noi măcar un meci. Fără ca copii ăștia să mă spameze. Nu cunoaște mă mine cuvântul. Nu. Hai ca mâncare, în sfârșit. Pleacă, fugi, bă, fugi. Bă, dar nu te scot din confă. Bă, îmi place să mă distrez. Fugi. Te scot din confă. Gemulino! Tu auzi că te scot din confă? Scuze. Te scot din confă. Gata. Ai mâncare? Na. Vezi că ai, dă să dau casă. Na. Ce proști. Ba da, sunt pro. Ai ca aici armură, uite. Aici. Cu puți, așa, sabie, așa, baba. Ai perle? Na. Uite, îl văd pe ăla acolo, dar mi-e frică să mergem pe el. Uite, vă pun. Armură, nu? Perle! Vreau să dau perle. Perle. L-am dat pe unul jos. Hai că am dat. Am dat greșit. Tânânână. Am găsit armură, sunt full. Ia știu că este. Hai să mergem de fapt în mijlocul adevărat. Mi-e frică. Ai mere? Da. Nu. Hai că ne băgăm. Stai, nu te băga că n-am mâncat. Na, mănâncă. Vezi că ți-am dat în spate. Nu, n-am... Ok, 3, 2, 1 și explodezi. Deja m-am băgat. Să mor, bă! Bă, Cristi! Ai murit. Da. Hai, timp 4, rapid, că dacă nu intru singur. Intru, timp 4, uite-te pe joacă, du-te pe tăpări și timp 4. Nu pot. Hai, bă, pap! Nu pot să dau. Gata. Așa, pap! Așa. Așa, bă. Bine, atât e pentru episod de azi. Ne vedem data viitoare. Pa.